În primul rând, ortodox nepocăit nu există. Exact. N-ar trebui să existe. Nu există. Bine, prin Eilalți definiție. nu sunt ortodoxi. Da, exact, numai când le avem. Da, prin definiție, așa e, corect. Eilalți se numesc ortodoxi, dar nu sunt ortodoxi. Are o semnătate. Drept credincios înseamnă. Drept credincios. Și n-ai cum așa, să fii și dacă porunca lui Hristos e pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. De acolo ar trebui să vină și numele. nu cred că este, ascultă orice părinte ortodox, ascultă orice călugăr și oricare religios ortodox, nu cred că există fără pocăință. Da. Și sau fără să spună Niciun că fără ortodox, iertare de păcate și fără mântuire, pocăință. nu ai cum să vezi cerul. După aia că au dat un nume peiorativ celor care, să zicem așa, sectanți, care așa, asta e cu tot o altă socoteală. Dar eu cred că nu există om credincios care nu-i pocăit. Indiferent de religia pe care o are, nu cred că poate să fie. Pentru că ăsta e primul stadiu al credinței. Nu? Deci primul lucru pe care Dumnezeu îl face când produce